tău, sunt îngerașul tău. Și-ți trimise Dumnezeu să-ți fiu aproape mereu, și la bine și la greu. Ești lăsat în grija mea, viața-ți voi lumina, de rău te voi apăra și binele-ți voi arăta. Azi e o zi prea sfântă, când din apă te-ai născut spre o viață minunată. Eu sunt îngerașul tău și mă rog la Dumnezeu să fii fericit mereu. Am venit să-ți ursim, viață lungă-ți dorim, ani frumoși cu bucurii, cu noroc și bogății. Să te porți frumos cu toți, cu părinți, cu nași, cu moși, și cu a ta familia aleasă să fii tare drăgăstos. Eu îi doresc frumusețe, frumos ca mama lui să fie, peste totuși să-i se deschidă, să-i aducă numai bucurie. Iar eu îi ursesc așa, aceea ce veșnic te va iubi, să fie ca tine, Patrick, frumoasă foc, inima să stea în loc, împreună când îi vezi. Voi, surate fermecate, am să vă vrăjesc să vă pierdeți baghetele, să vă amuțească focile și apoi să adormiți, pruncului să nu-i ursiți. Ați văzut ce-au pățit dacă de mine s-au ferit și ca de la rău la rău. Unde este pruncul meu? Pruncule! Este chiar aici. Vai, pruncule, dar ce mare ai mai crescut și ce burtică ai mai făcut. Mult lăptic ai mai băut. Vai, ce bine că a plecat, că pruncul nostru e salvat. Iar dumneavoastră, dragi invitați, în această seară aici am sosit. Vă mulțumim că ne-ați primit. Vă lăsăm acum în veselie, viață bună să vă fie. Și sperăm că într-o zi la alt botez ne vom întâlni, cu urări mai minunate, că suntem zâne fermecate. Iar în aplauzele dumneavoastră, tortul magic să sosească.